Ne aflăm în Teaca, în județul Bistrița-Năsăud. Cultivăm dovleac, o cultură mai specială, o cultură de nișă, în primul rând pentru semințe de dovleac, din care producem și ulei din semințe de dovleac. Am început activitatea noastră din 2011. În momentul de față, pentru anul 2024, sunt planificate 400 de hectare la nivelul cooperativei, din care 120 de hectare vor fi cultivate cu dovleac. Dovleacul are foarte multe scheme de semănat și fiecare soi este aparte. Sunt soiuri care cresc și se întind foarte mult pe teren și sunt alte soiuri care cresc în formă de tufă. Suntem și certificați ecologic din 2011 încă și ne este foarte, foarte important să facem lucrurile de la început bine. Dovleacul este foarte sensibil la înghețul târziu și din cauza asta perioada și fereastra în care putem să semănăm optim este foarte, foarte scurtă. Am căutat o semănătoare cu care să semănăm foarte repede, să avem o viteză mare la semănat, dar care să nu-și piardă din precizie. La dovleac este foarte, foarte importantă distanța în rând, dar și între rânduri. Între rânduri este mai simplu, dar în rând ai nevoie de o precizie foarte mare, pentru că dacă sunt plantele prea apropiate, ele concurează una cu alta. Dacă sunt prea îndepărtate una de alta, ai niște lucrări făcute pe solul respectiv și ai pierderi în principiu. Deci trebuie să ai distanța optimă pentru cultura de dovleac în care trebuie semănată. Am căutat atunci mai mulți producători de semănători pentru dovleac și am găsit semănătoarea la Kverneland Optima V. A fost singura care aveau și în portofoliul lor discurile pentru dovleac și semințele de dovleac. Ne-am orientat pe urmă și spre ei din cauza faptului că Optima V are posibilitatea să dimensionezi distanța între rânduri foarte, foarte bine. Adică fiecare rând individual se poate regla între 50 și 80 de centimetri. Asta ne permite să mergem cu fiecare rând individual. Noi la modelul nostru avem 6 rânduri și le folosim la dovleac diferit. Avem și schema în care folosim primul rând și al doilea rând, și al cincilea și al șaselea. Și cele dintre le ducem la distanța maximă de 2,40 m. Deci avem primul rând și al doilea rând cu care semănăm și pe urmă de fapt 3 rânduri care sunt libere și nu le semănăm și pe urmă iară 2 care le semănăm. Este foarte important să le semănăm cu precizie, că urmează pe urmă prășitul, care trebuie să fie foarte, foarte exact. Mai avem și schema de semănat cu între 1,20 m și 1,40 m între rânduri. Acolo depinde iară cu ce utilaj urmează să intrăm. Semănăm și 1,40 m, dar semănăm, acum avem o prășitoare nouă, intrăm și cu 1,20 m între rânduri, pentru că camera control nu depistează doar la 1,20 m. Noi putem să reglăm distanța între rânduri și la 1,20 m și la 1,40 m între rânduri cu Optima V. În agricultura ecologică, fertilizanții pot să fie de dimensiuni diferite și atunci avem nevoie de o mașină de împrăștiat îngrășămintele foarte, foarte exactă, cu cântar pe ea, să ne putem da seama exact cât îngrășământ putem împărți. În toamna trecută am semănat inclusiv o parte din grâu, din cauza vremii nu ne-a permis să intrăm cu semănătoarea pe teren. Ea fiind atât de exactă, indicând exact cantitatea de grâu care am folosit-o, am putut, într-o perioadă cu umiditate ridicată în sol, să intrăm și să semănăm grâul de toamnă. Este vorba de mașina de împrăștiat exactă de la Kverneland, exacta Geospread. Cu Agroconcept avem o relație foarte bună. Din momentul în care am semnat contractul, au durat poate 2 sau 3 săptămâni până ce au ajuns utilajele. Au avut utilajele pe stoc, ceea ce a fost foarte, foarte important pentru noi. În agricultură trebuie să te miști foarte, foarte repede și trebuie să faci lucrările la timpul lor. Și ne este foarte, foarte important, pentru că orice utilaj mai devreme sau mai târziu se strică, ai nevoie de service și ne este foarte important să fie prompți în campanie. Ca și cooperativă avem și avantajul să putem procesa. Procesarea este destul de anevoioasă, destul de dificilă și putem acum toți să vindem sub aceeași umbrelă, să vindem toți împreună ceea ce producem. Cooperativa cumpără de la membrii cooperatori materia primă, o procesează, face toată condiționarea și procesează semințele de dovleac sub formă de ulei din semințe de dovleac. Vindem în momentul de față sub brandul Simis uleiul și semințele de dovleac spre diferiți clienți, restaurante, brutării, băcănii și persoane fizice în toată țara.